Salutare lume! Recent am cumpărat acest amplificator audio, deci l-am luat din piață de la Rădăuț la prețul de 60 de lei. Așa, bineînțeles că e defect, l-am băgat în priză. Așa, uitați, când îi dau să-l pornesc, vedeți, se oprește înapoi, deci când dau să-l pornesc face la fel. Așa, nu știu ce are, l-am desfăcut, l-am suflat de praf. Uitați și partea din spate. Am dat capacul jos, deci da, se vede că este un amplificator pe tranzistori. Asta ar însemna canal stânga, canal dreapta, centru, așa, și pe urmă boxele din spate, rear, care ar veni ăștia de aici, tranzistorii ăștia. Are condensatori ăștia de filtraj. Uitați să vedeți aici ce tensiune are. Aici cineva o mai umblat. Uitați și voi, cineva a încercat să repare acest amplificator. Văd că eu schimbat cablu. O umblat aici la releu. Așa. Bănuiesc că cine a pus siguranțele este aici s-o fi gândit că poate nu îi ajunge curentul și na, poate rezolv, dar nu a rezolvat nimic. În rest m-am uitat așa, nu prea s-a umblat în el. Aici e partea de preamplificare. Acum am să măsor finale să văd dacă nu sarci. Deci acum am să verific finalii. Da, am vrut să văd dacă are tensiune, dar văd că nu are. Deci văd că nu are scurt circuit. Ce mai văd că asta are? Asta îmi indică o valoare, văd că asta la fel, văd că se începe să încarce. Ăsta la fel. Da. Eu totuși am să îi scot afară ăștia de aici. Siguranțele astea, vedeți și voi. Deci am să-i pun una de 2,5 amperi. Vedeți și voi aici, deci asta e siguranța care alimentează transformatorul mic. Și una de 5 amperi. Asta alimentează transformatorul mare. Să văd totuși așa din curiozitate. Efect off. Ia să văd dacă nu s-ar siguranțele astea. Una văd că e bună. Și asta de aici. Deci sunt bune. Aici e a doua punte. Vreau să văd ce tensiune am aici. 16 volți.
Eu acum vreau să văd dacă am tensiune pe ieșire. Deci aici văd că e o singură rezistență de wataj. E una aici și una aici. Acum nu știu de ce nu le are pe amândouă. Văd că și aici e tot una e de 0,1 ohmi, așa scrie. Și aici la fel, tot de 0,1. Deci pe canalul ăsta trimite 18 mV. Și asta e bun. Aici e bine. Pe canalele din spate e bine și pe ăsta. La fel și pe ăsta. Oricum așteptam ca toate canalele să fie bune. Oricum problema, eu totuși cred că problema e din vina la stabilizatorii ăștia, dar nu sunt sigur. Eu cred că undeva e lipsa alimentare. Numai trebuie să depistez unde. Deci aici pe puntea asta de dresoare are 19V. Acum după ce am dat jos capacul de service, acum am uit la finale aici, văd că pe partea asta nu s-a mai umblat. Mă gândesc că așa au rămas de la producător. În schimb, văd că cineva a umblat aici. Dați, deci un pin l-a rupt de tot. Da, și voi, deci nu mai este acolo. Aici partea asta trebuiască să dau finalul ăsta jos de aici. Aici stabilizatorii de tensiune. Și pe canalul rear, să spun așa, pe un canal are tranzistorii ăștia și pe celălalt e la fel, deci aici nu a fost umblat. Și până la urmă, uitați voi, am dat tranzistorul jos și acolo e negrit. Se vede și aici pe tranzistor. Uitați și voi aici la tranzistor cum arată. Deci până la urmă am dat tranzistorii jos de pe canalul ăsta. Uitați aici tranzistorii. Deci ăsta e C4278. Cel mai probabil e 2SC. Și ăsta e cu A, deci 2SA 1633. Pare. Sau 83. Deci acum am spart capsula la tranzistorul pereche. Deci la acest amplificator. Deci uitați pastila de siliciu. Deci cam așa arată.
Deci acum, după ce am eliminat tranzistorii ăia de pe canal, uitați și voi, dau să-l pornesc. Acum ocup la releul de pe boxe. Văd acum că nu se mai oprește. Volumul nu apare pe ecran din cauza că e analogic, nici nu are cum să apară. La fel și reglajele din alt și bas. Aici input selectează intrările. Aici programul are mai multe efecte. Efect off, efect on. Aici e selectorul. Totuși văd că funcționează foarte bine. Deci să vede că toată problema lui a fost aici în etajul final, tranzistorii finali. Acum am să văd ce tranzistori finali sunt ăștia și am să-i pun alții, poate am ceva. Acum nu e obligatoriu să fie la fel același model, poate fi și altfel, poate fi SC cum ar veni 5200. Acum l-am conectat la osciloscop, la rezistența asta de 4 ohmi, l-am conectat pe canalul ăsta care e bun. Am observat că scrie aici pe placă canal L. Uitați, deci scrie și pe placă aici. T are L, în partea asta la altă are R și aici are C. În partea asta la altă, uitați acolo RL și aici RR. Așa, deci rezistorul ăsta îl are între colectori. Acum am să-i dau drumul. Uitați, a început să apară semnal. Văd clipping-ul la 21-22 de volți. Dar văd că distorsionează, dar uitați și voi distorsiunile. Deci tinde să distorsionezi prima dată partea de sus. Așa. Deci înseamnă că un final e, cum să spun eu, e mai slab decât celălalt. Că de regulă cam așa se întâmplă. 22 de volți. Uitați aici. Deci ăsta ar fi maximul pe care îl poate duce. Uitați că trage din rețea. 251 de W. Îl dau mai încet. Văd că acum radiatorul frige. Transformatorul lui. Uitați tensiunea de alimentare pe etajul final. Deci asta e tensiunea de alimentare care o are și pe condensatorii ăștia. Acum când îi dau drumul, uitați tot scăzut. Acum am să-l dau mai tare. Deci am ajuns la maxim, încât să nu distorsionez. Uitați, cam asta e căderea de tensiune. Cam asta e tensiunea lui pe alternativ. Acum am să-l pun iar în probe. Deci acum iar îl duc la valoarea lui maximă. Așa, uitați voi tensiunea de pe alternativ. 32 de volți. Și uitați aici e la capacitatea maximă. Acum dacă opresc semnalul, uitați, o crescut înapoi la 33,9. Dacă îl pornesc înapoi, scade la 32,5,6. Totuși căderea de tensiune este mică. Deci eu, după părerea mea, cred că condensatorii ăștia nu mai sunt în starea care trebuie și de asta scade așa de mult tensiunea. Normal nu trebuia să scadă așa de mult, dar oricum încă mai funcționează. Deci, na. Acum am conectat canalul ăsta de pe centru. Așa o trebuie să-l setez pe DSP Game.
Acum să-l dau mai tare. Deci bă, că se comportă la fel ca celălalt canal. Deci am mai căutat pe canalul ars și am mai găsit și tranzistorul ăsta. Este în scurt. Este un 2SC 3421. Un tranzistor bipolar. Acum am măsurat toate rezistențele de pe placă cu cele de pe canalul bun. Așa, deci am mai găsit o rezistență arsă. E o rezistență de 33 de ohmi. E așa la vedere, nu pare că e arsă, dar dacă o pun la multimetru o să vedeți că e arsă. Uitați, deci am conectat-o la multimetru. Așa, uitați, nu mi indică nimic. Observa că cine a reparat aici a înlocuit un condensator. Deci ăsta negru de aici. Așa, deci el original din fabrică trebuia să fie de 0,1 micro. Așa, și eu pus de 10 micro. Nu știu de ce au făcut treaba asta. După ce am încercat să pun tranzistorii arși și finale de pe canalul centru pe canalul stâng, am ars finale și asta din cauza că n-am văzut că un tranzistor este împușcat. Dacă v-ați uitat mai înainte, poate voi ați văzut, dar eu nu l-am observat. Așa, am ars finale, acum am găsit și tranzistorul ăla, uitați-l aici, deci ăsta, uitați, era așa, deci nu l-am văzut. Mi-o ars și rezistența asta de 330 de ohmi. Acum am făcut mai multe măsurători, am observat că dacă nu pui finale nu pornește, dar acum am să pun finale. Deci până la urmă am finalizat și acest amplificator, uitați, deci este pornit, așa, deci am făcut toate canalele, deci am terminat fiecare canal. Acum funcționează și centru, și canal stânga, și canal dreapta. Am folosit tranzistorii ăștia deoarece nu am alții, un tranzistor din ăsta are 75 de W. El înainte avea tranzistorul pe 100 de W, deci numai pe centru au rămas tranzistorii originale, au trebuit să mai înlocuiesc câteva rezistențe, vedeți și voi, am pus rezistențele astea de aici, vedeți, se poate vedea cam ce am înlocuit. Așa, am pus aici un tranzistor NPN care nu este pereche cu celălalt, dar este bun, tot 10 W și tot aceeași treabă în colector. Până la urmă i-am făcut proba, funcționează. Acum, ca să spun așa, cu tranzistorii ăștia pe osciloscop nu mai ridică puterea chiar așa cum ridica înainte, e undeva diferență de cam 1 volt, să spun așa. Deci dacă ar fi să fac comparația cu canalul ăsta care e la fel ca înainte, deci ăsta ridică cu 1 volt mai mult față de ăsta. Așa. Deci na, cam asta e toată reparația. Așa, deci na, cam ăsta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip. Deci aici pe canalele astea pe care le vedeți voi sunt intacte, deci piesele care sunt pe stânga și pe dreapta, deci numai aici pe canalul centru s-a intervenit, deci el a avut ars canalul stâng, ăsta de aici, și piesele care erau arse le-am luat de pe canalul care e pe centru, pentru că sunt aceleași piese, așa, ca să păstrez canalele intacte, astea stânga și dreapta. Așa că centru o să sune o leacă mai diferit, numai că canalul centru funcționează numai cu efectul pornit, deci dacă dezactivezi efectul, canalul centru nu mai funcționează, atunci funcționează numai canalul stâng și canalul drept. Așa, deci de asta am făcut treaba asta. Am să cumpăr și tranzistorii pe care au avut, eventual pot să pun niște tranzistori mai puternici, ceva pe 200 de W pe capsulă, pentru că amplificatorul este făcut să lucreze în 8 ohmi și ca să poată să ducă și 4 ohmi am să-i pun niște tranzistori mai puternici. El oricum duce 4 ohmi și acum, doar că nu cred că este stabil, nu vreau să-l las în sarcină mai mult de 5 minute în caz că e posibil să crape. Așa, deci, na.
Astea am făcut și testul de sunet, deci am pus muzică pe boxe, așa după părerea mea este un amplificator care se merită reparat. Așa, deci oricum sună mult mai bine decât orice STK și circuit integrat. Așa, deci eu oricum am făcut comparația. Transformatorul este mai puternic decât ce ar trebui lui. Ăsta, condensatorii de filtraj am să-i las așa. Până la urmă am observat totuși că pe boxii radiatoarele se încălzesc, dar încă mai poți țin degetul, deci cred că se duc undeva la vreo 60 de grade, la fel și capsula. În rest n-am mai găsit nimic altceva defect pe placă, am testat intrările, intrarea, astea tot. Releul e funcțional, momentan am să-l las așa. Am reușit să repar fără schema electrică, deci n-am mai căutat schema, așa că l-am reparat așa după cunoștinții. Am observat că etajul final este făcut cu ieșirea pe colector, așa, deci pe un colector are rezistorul ăsta de 0,1 și după rezistor dă direct în celălalt colector. Ieșirea care duce pe box este luată de pe unul din colectori. Deci n-au mai pus două rezistențe de 0,1, au pus numai o singură rezistență. În rest e normal, are diferențialul aici, are oglinda de curent e aici. Așa, pe urmare partea de driver, deci ăștia doi tranzistorii driveri. Pe urmă are tranzistorii de joncțiune, aici e primul tranzistor care îi amplifică din oglindă, de aici, așa, pe urmă duci în următorii, unul din tranzistorii ăștia face biasul. Deci cam asta am înțeles eu din montajul ăsta. Aici partea rear care duce în spate, deci un tranzistor din ăsta are 50 de W, care, bineînțeles că tensiunea de alimentare este de 2 ori 28 de volți. Aici ăsta e un circuit operațional care preamplifică semnalul pentru canal. Așa, deci e stereo. Bine că eu aici n-am avut treabă pe partea asta, deoarece funcționează și de ce să umblu. Deci na, cam asta e.